yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show. Salutare prieteni dragi și bine ați venit pe canal. Astăzi, după 2 săptămâni de pauză, n-am plecat în concediu, n-am fost să stau degeaba, ci pur și simplu am fost cu lucru în deplasare și n-am putut să filmez. A fost și vreme nașpa, au fost ceva inundații, știți și voi. Am fost la Linz cu lucru și acolo au fost inundații. Așa că după 2 săptămâni de pauză am zis, hai să filmăm iară, că dacă nu uit cum se filmează. Așa că astăzi, în sfârșit, am prins și noi o vreme faină. Uitați-vă și voi aici ce soare frumos, cer albastru și mai fain că nu bate vântul, ceea ce e wow. Astăzi am prins o mașinuță de la un prieten de-a meu, un cunoscut de-a meu. Eu nu l-am văzut niciodată cu mașina. Mereu m-am întâlnit cu el mereu pe jos, el mergea cu metrou și nu știu ce mașină are. La săptămâna sau 2 săptămâni în urmă m-am întâlnit cu el și am văzut ce mașină are. Și zic, opa, asta trebuie să o filmăm, să vă arătăm și vouă, pentru că mașina asta, de fapt despre ce mașină este vorba, ați citit deja în titlu, este vorba despre un BMW X3 și mașina asta este cochetă și totodată are multe dotări interesante. O să vedem după aia mai încolo, așa că astăzi o să vă prezint mașina pe afară, înăuntru, o să vă arăt ca de obicei părțile pozitive, părțile negative, ce îmi place mie la ea și ce nu îmi place la ea. O să dăm un test drive cu ea și o să facem după aia și un 0-100. Cum am obișnuit, de obicei încep mereu din partea din spate și ce putem să vedem? În primul rând, stopurile astea frumoase, pentru că sunt full LED. Uitați-vă și voi ce fain arată așa agresiv. Sunt frumoase, nu știu acum cât costă un far din ăsta, dacă Doamne fer să sparge. Cameră pentru mașalier, dar punctul forte este această opțiune, uitați-vă și voi. Pam! Și acum ar trebui, da, vedeți și voi? Asta este o opțiune pentru femei. Știți și voi foarte bine publicitățile alea când vine femeia cu 2 plase și nu poate să deschide, să tragă cu mâna, face așa cu piciorul și se deschide. Portbagajul este mare, acum nu știu câți litri, că n-am întrebat, nu am intrat în detalii, dar știu că urmăritorii mei, ce mă urmăresc, nu interesează acum să spun că are 400 de litri sau 600 de litri sau 300 de litri, ci uitați-vă și voi direct cât de mare este portbagajul. Ok, nu pot să zic că e un portbagaj enorm de mare unde poți să pui 70 de valize pentru 4 copii și așa mai departe, dar încap și eu acolo, nu o să mă pun acum înăuntru pentru că sunt îmbrăcat astăzi în alb și nu vreau să mă murdăresc pe aici, dar ce vreau să vă arăt e că mașina asta are o opțiune, aici era, asta să vă arăt, pentru că e dotată și vedeți aici butonul ăsta, este un buton unde eu dacă acum apăs, uitați-vă acum aici jos, iasă cărligul automat. Păi fain, care cărlig automat, nu mă apeși, el iasă imediat afară, acum durează câteva, uitați aici, vedeți, iasă afară și totodată după tot din buton îl apeși și se închide înăuntru. Pentru cine vrea să, nu știu, să ducă o remorcă sau să care bicicletele cu el, e foarte util cărligul acesta. Avem niște jante pe 19 de vară. Proprietarul nu este un fan din ăsta de mașini sportive, să-și facă mașina cât mai tuning și așa mai departe. El are 3 copii și vine chiar și al 4-lea, așa că vă dați și voi seama că el caută să fie cât mai confortabilă mașina și asta le-au primit când o cumpăra mașina și eu zis, mie nu trebuie, e mai mult ca suficient, cauciucurile erau noi, avem niște jante pe 19, cât are ca să zicem exact, are un 200 45-50 pe 19, jante din astea simple. Eu dacă aș fi fost clar, aș fi băgat minimum 21 ca să pară mașina mai sport. Dar partea sport vine aici în față, unde avem niște faruri Xenon cu Angelite aici, deci foarte frumoase. Și grila asta care pentru mine, dacă mă întrebați pe mine, este aia perfectă, potrivită pentru acest X3, pentru că nu este nici mare, nici mică, este perfectă. Vedeți, aici are asta 2 nări, unde, bine clar, pentru aer. Și acum să vă arăt un lucru interesant, motorul, pentru că motorul este un motor simplu de 2 litri cu 190 de cai. Eu tot spun 2 litri pentru că în Austria se zice 2 litri, dar pe românește se spune 2190 de căluți, biturbo și
Ce putem să vedem? La motor nu se vede cam nimic, dar ce vedem că este centrat, deci este chiar pe mijloc. Vedem că avem aceste bări stabilizatoare ce acum momentan ard, sunt foarte calde și astea ajută foarte mult, știți și voi foarte bine, pentru stabilizarea motorului și a mașinii și totodată pentru în caz de accident. Dacă tot este vorba despre accident, ce vreau să vă zic că mașinile SUV-uri, de ce sunt bune să aveți și voi o mașină SUV, deodată că aveți poate copii sau aveți familie? Mașinile SUV-uri sunt în primul rând mai sigure pentru accidente. Clar, dacă voi vă izbiți cu un X3 de un Fiat 500, de exemplu, automat Fiat 500 le dispare și X3 o să rămână. De ce? Este legea gravitației sau legea fizicii și așa este, așa nu aveți ce să spuneți. Sau totodată dacă vă izbiți într-un tir, într-o remorcă dintr-un tir și voi sunteți la înălțime, nu intrați sub tir. Deci asta este un punct pozitiv. De ce să mai iei SUV? Din ce cauză? Uitați-vă aici, vedeți înălțimea asta. Păi este foarte bună în caz de vrei să o parchezi pe un trotuar sau dai de un trotuar mai mare, vrei să mergi să faci off-road sau ceva de genul, SUV-ul este mașina potrivită. De ce? Pentru că este mai înaltă, are gardă la sol mai înaltă, mai ridicată, suspensii pe aer care se ridică, poți să o lași și mai joasă dacă cumva ești pe autostradă și vrei să fii mai confortabil, suspensiile reglabile automate, dar de ce să nu-ți iei un SUV? Trebuie să vă gândiți că dacă voi vreți o mașină de genul acesta, acum nu neapărat BMW, dar poate dacă vreți un Jeep, să zicem așa, trebuie să luați în considerare că este mai scump de întreținut. Nu-i tot una când aveți de schimbat, nu știu, niște suspensii la o mașină, la un Passat și trebuie să schimbați niște suspensii la o mașină care este 4x4. Totodată este mai scumpă și la întreținere pentru că mai consumă mai mult, pentru că 4x4 trag toate 4 roți una alta, la cauciucuri la fel, dacă trag toate 4 roți se consumă toate 4 la fel. Și nu e ca și la tracțiunea anterioară, care le schimbi alea pe fațele mai pe spatele, mai învârți în X și ai mai scăpat. Dar, îți asumi. Vrei un Jeep, să stai și tu la înălțime, să fii văzut de oameni, de, nu știu, că ești cineva, îți iei SUV. Locurile din spate sunt locuri, nu pot să zic nici mari, nici mic. Sunt să zicem așa, o cale de mijloc, pentru că mașina aceasta nu este un mega SUV. Nu putem să comparăm X3-ul cu X5-ul sau cu X7-le sau chiar ca și Q7-le la Audi, dar nu pot nici să mă plâng pentru că, uitați aici, eu scaunul din față l-am reglat pentru mine, cum am condus eu. Știți foarte bine, eu nu sunt foarte mare și l-am lăsat și un pic mai în spate, că am zis, dacă tot conduc BMW o să mă simt un adevărat cocalar, așa că l-am lăsat mai în spate, dar uitați-vă și voi, este loc, până nu dau cu genunchii de scaun și nu știu, dacă vrei să faci un drum așa mai lung, nu pot să zic că e foarte înghesuit sau e aiurea. O cotieră aici simplă, vedeți, cu capolderele acoperite, două capoldere, piele, vedeți și voi, avem scaune în piele și aici stofă sau material, partea asta. Scaunele, banchetele pe spate sunt încălzite, dar nu sunt ventilate. Aici avem două guri de aer, ce se reglează intensitatea, poți regla manual. Dar aici poți să dai dacă vrei mai cald sau mai frig. Vedeți, 22 de grade, tu poți să dai în spate dacă vrei, deci e un fel de climatronic și pe spate. Deci poți să se oprești dacă vrei. O priză de curent pentru dacă vrei să-ți pui o ladă frigoriferă. Două lumini drăguțe cu butoane, deci asta a rămas clasă, nimic touchscreen sau ceva, dar e drăguț. Haideți să mergem în față. Pe locurile din față sau locul șoferului este locul meu preferat. De ce? Pentru că se stă mereu cel mai bine din toată mașina. Avem multe butoane, multe chestii. Am putea sta aici și vorbi poate o jumătate de oră sau poate 40 de minute despre tot acest bord, despre toate opțiunile ce le are, dar nu vrem să vă plictisim cu vlogurile noastre plictisitoare. Noi vrem să vă arătăm doar ce este frumos, ce nu este frumos și poate să vă spunem și vouă dacă merită sau nu să vă cumpărați. Sau poate vreți și voi să vă cumpărați o mașină de genul, n-aveți ocazia să intrați în una să o probați și aici pe vlogul ăsta puteți să vedeți și voi. Acum, ce vreau eu să vă zic, volanul acesta este volan M, a fost extra pentru că mașina nu este M pachet pe afară, doar volanul, cu padele, avem și padele aici în spate, avem bordul ăsta digital, vedeți voi, ceasurile sunt digitale, nu mai sunt alea analogice, avem acest display aici de nu știu câți inch, pentru că nu m-am interesat nici eu, iertați-mă, nu mi-am făcut temele de acasă. Avem aici niște opțiuni interesante pentru cocalarii aia care le place și sunt fan BMW. Avem opțiunea de dat volumul așa din mână. Haideți să facem și un test totodată, uitați-vă și voi aici, vedeți?
No, pentru cine e pasionat de chestii din astea, aveți și opțiunea aceasta. După aia mașina vine dotată de încălzire în scaune, head-up display, deci eu văd tot aici proiectat pe partea mea. Foarte interesant și asta și foarte utilă dacă vrei și să pui navigatorul, navigația și nu vrei să te mai uiți aici sau vrei să, nu știu, vrei să lași aici mai puțină lumină și vrei doar acolo, foarte utilă. Mașina este dotată de pilot automat, ținere de bandă automată, ținere de distanță automată, conduce singură, parchează singură, camere 360, o să vedem dacă putem acum să le punem în funcțiune. O să punem mașina și o să vă arătăm imediat. Uitați-vă aici, cameră, opa, că plec cu tot cu mașina, cameră 360, vedeți și voi aici, cameră posterioară, senzor de ploaie, toate chestiile astea le avem în mașină. Plus, ce mai avem aici? Avem acest senzor, vedeți și voi că arată aici cu un cerc verde. Senzorul ăsta este un senzor, să vedem cum arată, da, uitați-vă și voi aici. Este un senzor ce protejează mașina de orice individ care sare în fața mașinii sau vine din spatele mașinii. În caz de tu mergi pe drum normal cu 50 la oră și sare un copil în față și tu nu-l vezi pentru că e în spatele unei mașini, senzorul ăsta știe că este un copil în spatele mașinii și automat îți oprește mașina. Este utilă pentru că este pentru siguranța noastră. Un lucru ce mi-a plăcut și chiar m-a picat la suflet este acest țeltărel, pentru că, vedeți și voi aici se regăsește două cup holdere, vedeți și voi, și încărcător wireless, ceea ce pentru 2019 este oricum o opțiune extra, nu găseai așa ceva din fabrică în 2019. Cutie automată în 8 trepte, am testat-o, merge ok, nu-ți muncește, nu face gălăgie, cutie, acum cât de fiabilă este nu pot să vă spun pentru că nu sunt profi în BMW-uri și în cutiile de la BMW-uri. Acest joystick nu este touchscreen, dar vedeți avem rotiță și totodată butoane, dreapta, stânga, față, spate, etc. Cotiera este ideală pentru că nu este nici mare, nici mică, dar în cap două coate, deci dacă și nevasta vrea să stea aici cu cotul, are loc. Aici este spațiu de depozitare destul de mare din ceea ce văd, dar sunt chestii private a oamenilor și nu intrăm să arătăm chestii private. Ce pot să vă mai spun de aici este că mașina asta momentan mi-a picat așa la suflet, pentru că este mașina ce eu am căutat-o de întotdeauna, să nu fie nici mare, nici mică. Am căutat ori un Q3, ori un X3, ori un Q5. Știți că sunt fan Audi, dar nu știu, parcă la Audi, la Q3-ul este prea micuț, este mai micuță decât X3-ul, așa că dacă voi sunteți și voi indeciși între Q3 și X3, vă spun sincer că X3-ul e mai bună. Haideți să nu mai stăm la vorbe și să mergem direct la un test drive. Dar înainte să mergem la test drive, am văzut că vlogul trecut cu Tesla nu prea v-a plăcut. Am văzut că nu prea vă atrag mașinile electrice și știu, sincer, nici pe mine nu prea mă atrag. Eu sunt mai mult fan diesel sau benzină, dar dacă încă nu l-ați văzut sau dacă pentru cine e interesat să vadă despre o Tesla Model Y cu 553 de cai, o să vă las, uitați aici acum vlogul, ca să vă uitați și vă și dați-vă și voi cu părerea, pentru că sunt foarte curios să știu și părerea abonaților mei, dacă vă place, dacă nu vă place, și totodată scrieți și în comentarii ce mașini vreți să vă pun pe canalul acesta să vedeți și voi. Că poate, nu știu, vreți să vedeți, nu știu, supercaruri, vreți să vedeți un Porsche, vreți să vedeți un Lamborghini. Da, vă aduc și în Lamborghini, promit că o să vă aduc și în Lamborghini. Am acum un proiect, chiar cu fratele nostru Dorian Popa, și sper că în septembrie anul acesta o să filmăm și noi un vlog super frumos cu bolidul lui. Știți și voi, sau cine nu cunoaște pe Dorian Popa, el are un Lamborghini Huracan nouț și o zis și o promis că o să mi lasă să-l conduc și să-l filmez. Așa că dacă vreți să vedeți și voi vlogul cu Dorian Popa cu Lamborghini Huracan, dați un like și un subscribe, că este gratis și mă ajută foarte, foarte mult să cresc pe canalul acesta. Dăm acum un 0-100 pentru că suntem pe stradă națională, în spatele nostru nu este nimeni, așa că noi acum putem să oprim mașina, o punem pe sport, punem și motorul tot în sport și cutia și acum facem un 0-100, așa că 3, 2, 1, 40, 60,
70, 80, 90, 100. Nu știu acum câte secunde. 100% nu a făcut 0-100 în 3 secunde ca și Tesla. Dar, având în vedere că mașina este dotată de un motor 2000 cu doar 190 de cai și mașina nu este chiar așa de ușoară, pentru că mașina oricum are, cred eu, tonă 800, o tonă 900, pentru că oricum este destul de măroacă, este destul de bine. Au făcut, eu cred, din ceea ce am văzut, că au făcut în cam vreo 6 secunde și ceva, au făcut 0-100. Bă, pentru un SUV este foarte ok. Mașina nu este chiar așa de stabilă în curbe, puteți și să vă uitați și voi, uitați-vă și voi aici. Eu acum am 90 la oră și dacă aș face, uitați, așa, dreapta-stânga, mașina, că parcă se răstoarnă dacă mergi mai tare. Este totuși vorba despre un SUV, nu este o mașină sport. Repet, nu mergeți cu mașina asta în curbe cu 200 la oră. Nu faceți prostia asta pentru că este o mașină de confort. Un lucru ce vreau să vă mai spun despre mașina asta, știți și voi foarte bine că din 2018 în sus, toate X-urile, apropo, da, mașina asta este X-Drive, toate X-urile s-au schimbat, s-au modificat în caroserie. Noul X3 este X5-ul la vechi. X5-ul ăsta nou este X7-le la vechi. Iar X7-le ăsta nou este mai mare decât X7-le la vechi. S-a lățit cu aproximativ 20 cm. Acum vreau să spuneți, bă, 20 cm nu sunt mulți. Sunt foarte mulți pentru o mașină. Credeți-mă, la caroserie se vede. Când stați în spatele unei mașini și vedeți o mașină, cum era X3-ul dinainte și vedeți ăsta alt, ziceți, bă, dar e mai bombat, a făcut ceva la caroserie? Nu. Așa ea se ia din fabrică. Bă, mie îmi place. Știți că sunt fan mașini din astea mari, bombate, puternice, forță și mi-o place, este un punct forte. În mare, asta a fost și vlogul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit, dar nu înainte de a vă arăta și cheia aceasta, pentru că este o cheie drăguță, vedeți și voi, destul de mare. Este un fel de cărămidă, să zicem așa, dar nu este grea. În ciuda faptului că e mare, nu este grea, este foarte ușoară. Noi vă mulțumim că oricum că ne-ați urmărit. Dați un like și un subscribe, mă ajută foarte mult. Vă rog din suflet, este complet gratuit și pe mine mă ajută foarte mult. Așa că noi vă așteptăm la următorul vlog și la următorul vlog avem o surpriză, o mega surpriză cu o mașină de peste 400 de cai. Vă mulțumim, ne revedem de la următorul. Salut!